Ok, salut tuturor, aici Marius 117 și bine v-am găsit la un nou episod din seria noastră de Minecraft. Episodul cu numărul 14. Titlul cred că va fi Plecăm din Nether. Cred. Habar nu. Lăsați, văd eu ce titlu îi dau. Ok, și mai bine. Așa, să-mi pun microfonul în cap. Pentru că dacă îți ții microfonul în cap e cel mai bine. Sau puțin mai departe de gură pentru că se vede foarte tare. Nu știu ce naiba am făcut la microfon, dar se vede mult prea tare. Înainte ați văzut că trebuia să țip la microfon ca să se audă. Dar acum nu știu ce naiba are. N-am subiecte de vorbit, deci nu vă așteptați la ceva foarte interesant de vorbit. Chiar n-am subiecte de vorbit. Chiar nu știu de ce iau cuarțul ăsta. Gata, știu pentru ce le-au. Pentru level. Nu, mint. Pentru laboratorul nostru. Aolo. Am auzit un guest. Ok, ok, bun. Dacă scriu F3, nu, stai, cum era? Shift F3? În fine, nu, dar nu înțeleg nimica. Deci F3, hai să vedem. 12... Bă... De ce am frame-uri foarte mici? Înainte nu făcea probleme când filmam, dar uitați-vă și voi la FPS-uri. Da, cred că m-am pierdut prin Nether. Știți ce vreau să fac în episodul de astăzi? Vreau să ies la suprafață ca să pot să iau mai întâi ăsta, dacă pot să-l iau. Stați așa, nu pot. Demet. Vreau să ies la suprafață ca să pot să iau vreo 3 stacuri de pământ. Să ne facem aici o mini fermă. Habar n-am pentru ce o fac, dar o să o fac ca să avem multe baze. Pentru că unde ai multe baze e foarte bine. Eu cred că m-am pierdut de portal. Uite niște... Stai. Nu, cred că știu unde sunt. Cred că știu, eu craterul ăsta. Craterul ăsta. Este să vedem. Uite-l. E bine, uite-l acolo. Perfect. Și acum să vedem dacă ne spawnează la mama naibii. Unde ne spawnezi tu, domnule Nether Portal? Sper să ne spawnezi la noi acasă. Și ne-a spawnat la noi acasă. Bun. Acum am adunat ceva cuarț. Dați așa. Așa. Perfect. Acum trebuie să spargem aici. Dar nu încă. O să fac mai întâi din astea, cum se spune. Slaburi. Așa, slaburi. 30 de slaburi. Să-l pun într-un chest. Nu mi-am făcut încă ordine în chest-uri. Deci aici minereuri. Aici va fi lemn. Lemn de toate felurile. Bărci, molid. Aici va fi frunze. Aici va fi chest cu arme unelte. Da? Aici tot ce ține de Nether. Și glowstone. Nu o să-l pun încă prin casă, dar... Aici avem niște suflete. Magma cream, chestie din asta, sleburi și cam atât. Și chestia asta. Fac așa. Perfect. Și acum hai să iau niște... Mă cam enervează... Ce ne-am pornit texturile serverului? În fine.
Să dăm 1, 2, 3, 4. Perfect. Să iau ăsta, fac așa, pe așa. Pe scot ăsta și bag asta. Așa mai merge. Cu ferma nu știu ce să fac. Dar chiar să mă duc să mai culeg ceva din fermă pentru că mor de foame. Noi trebuie niște pumpkin. Sper că ajunge. De o pâine. Două pâini, mai bine. Trei pâini și un sfert. Ce se mai încentăm noi? Hai să ne încent... Uite, un squid! Bun. Ne încentăm turnăcopul de fier. Vol 5 indestructibil 1. Hai și toporul. Level 2. Eficiență... Perfect. Bun. Haideți. Și acum nu-i decât o să punem pământ ca niște disperați într-una. Deci, una aici. Oh! Mereu am observat că dacă mereu în partea asta am scad frame-urile. Eu aseară mă gândeam la episodul de astăzi și nu știam ce să fac. O să pun torțe, când mi-a venit ideea asta de aseară. Ori să pun torțe, ori să pun pământ. Și am spus, bă, pământul nu-i foarte rar. De fapt, nu-i deloc rar. Și am zis, mai bine să pun pământ decât torți, pentru că torțele se fac puțin mai greu, dacă n-ai căul. În fine. Ghiși ce vreau să caut acum? Da. Deci aici o să facem o chestie din asta mare. Destul de mare. Mamă, am frame-uri scăzute rău. Una aici, una aici. O fac. Na, este. În frame-urile scăzute, ia stați. Ok. Deci mai bine nu făceam chestia asta. Am făcut o prostie când... Așa. Vreau din asta. Glowstone nu încă, nu vreau. Am destul. Adică cât să acopăr toată casa. Vreau din asta, mă, cum îi spune. Păi domnul Glowstone, dacă e atât de aproape, hai totuși să-l luăm. Pentru că, na. Bă, deci în legătură cu videoclipul 13 de la serialul ăsta de Minecraft, voi știți cât am stat să-l randez, să-l uploadez sau cum naiba să spun. În jur de 2 zile. Deci, 2 zile. Ăla... uite, ăla face duș. Îmi săgeți? Iau niște din asta. Și unde eram? Ah, da, cu upload-ul. Așa. Dar nu 2 zile în continuu. Nu. Nu țin eu calculatorul ăsta prins 2 zile în continuu. Se arde procesorul. 2 zile, adică o zi... Să zicem, se încărca 30% și următoarea zi mai mult. Adică următoarea zi era gata. Ce ciudată e lava asta, ia stați. Și acum, campionatul de aruncat. Noroi. Ha! Un centimetru jumate, deci... Să vedem pe unde am trecut. Acolo. Deci aici, ca să știm, n-a fost nimic. Să punem și eu din asta aici. Ca să știm că aici n-a fost absolut nimic. Hmm.
Vreau să-mi fac și eu o serie de let's build. Adică fac case. Și vă arăt cum să le faceți. Sau în fine, vedem noi ce facem. Oh, mamă, cum pica mea în lavă. Mai mult quartz. Dirt. Hai acum să luăm pe aici. Deci aici o să facem uite așa. Nu, no, am frame-urile scăzute rău. Arată săgeată? Oarecum. Nu, no, nici pe aici nu e bine. Ah, firar. V-am spus unde mergem, nu? V-am spus sau nu v-am spus? Stai o secundă, eu n-am mâncare. Nu-i bine. N-am nici lemn. Și nici asta nu-i bine. Ok, unde primi pământul? Pământul. Ok. Deci fac aici o din asta așa mare. Ok, deci pământul meu e acolo. Asta e aici. Am frame-uri foarte scăzute. Nu prea știu din ce cauză, dar în fine. Aolo, ne atacă lava. Bă, ce am făcut? What the fuck? Nu-i bine să te joci în Nether. Nu-i bine deloc. Vreau un templu. Unde-i templul ăla din Nether? Ia stați, va fi foarte periculos. Dar merge și chiar foarte bine. Deci, acolo nu știu cum să o definesc insulă. Acolo tot un fel de insulă. Acolo ce-i? Nu prea știu ce, dar în fine, haideți mai bine să plecăm de aici. Pentru că murim de foame. Și nu cred că vreți să murim. Ce mă enervează sandstone-ul ăsta, sau, nu, pardon. Cum îi spuneam? Nisip de suflete. În fine, și aici se spune, aolo. Peaceful. Ok. Da. Deci, am făcut-o de oaie. Stați calmi, rezolve problema asta. Ne? Ce spuneți acum? Altă viață. Hai să vedem. Data viitoare să fiu, să știu ce să pun. Să fie un L ăsta. Arată ca un L? Arată. Problem. Cum naiba urc eu până acolo sus? Dacă sap în sus. Ne pică lavă în cap, nu? Acolo
acolo e portalul. Atunci o să luăm în drumul ăla. Încolo o să luăm. Sau cred că o să caut eu singur off-camera templul ăla și când am de el. Deci bătaiele dăm la zombie. La zombie, pardon. La blazer, la tot ce dăm. Încă un squid. Ok. Pot să spun că nu-i bine. Așa, să mâncăm o pâine. Dacă un YouTuber mai, să spunem, destul de cunoscut vede videourile astea, am o întrebare. M-am uitat la YouTube și a spus că acum pot să filmez mai mult de 15 minute. Mă gândesc dacă pot să filmez 30 de minute, o jumătate de oră. Bine, dacă se uită un YouTuber mai priceput la da chestia asta, să-mi zică și mie că vreau să știu. Ca să facem episoade de, nu știu, să zicem, măcar 20 de minute, 18, 20. Pe acolo. Hai să vedem ce facem noi cu sugar. Un cake? Na, nu facem noi cake. Hai să facem hârtie. Busola, mă, busola. O să facem noi acum, busola. Bun. Hai, avem nevoie de redstone. Da, și de fier. Toate bucățelele astea. Și acum hai să vedem cum naiba se face chestia asta. Din asta aici. Ok, asta e busola. Și face ceva de genul ăsta așa. Da, am făcut bine. Și acum hai să facem harta foarte mare. Ok, chestia aia ar fi lavă. Și aia ar fi căbănuța. Ok, hai să vă arăt o chestie super șmecheră. Am văzut ăla, I hate pink. Se face harta din ce în ce mai mare. Facem așa. Apoi facem așa. Și apoi facem așa. Și apoi facem așa. Și apoi așa. Și apoi facem așa și nu mai avem hârtie. Da, e harta foarte mare. Da? Cum am spus, sper că m-a explorat. Și am filmat mai mult de 16 minute, sper că nu agravează, dar în fine. Eu am fost Marius117, vă salut pe toți. Să nu uitați să dați un like, un subscribe și ce se mai poate, un share. Da. Salut!